Decorarea ferestrelor, respectiv alegerea perdelelor și a draperiilor, reprezintă un detaliu foarte important în aspectul final al unei locuințe. Prin imprimeuri, materialul folosit și modul de lucru, camera poate căpăta un aspect romantic, clasic sau modern, sobru, feminin sau masculin. Un alt aspect de care noi ținem seama foarte mult îl reprezintă și personalitatea sau activitatea ocupantului locuinței în vederea alegerii modelului potrivit pentru acesta. Acum avem posibilitatea să alegem dintr-o gamă variată de texturi, fie naturale, fie poliester, organza, tafta, imbumbac și multe altele. De asemenea, în ce privește aranjamentul, pe lângă denumiri ca șină, galerie, perdea, draperie, întâlnim și drapă, steag, cravată, bridă, anou, sistem roman, sistem step by step. Prin aceasta încerc să vă spun că, ajutați de un specialist, puteți avea la fereastră un decor cu adevărat spectaculos și nu foarte costisitor. Pentru rubrica Ideea zilei, m-am gândit să vă dezvălui un truc pentru mascarea șinei PVC, considerată de mulți inestetică și care este vizibilă atunci când draperia sau perdeaua sunt strânse. Pentru aceasta se va achiziționa șină PVC cu 3 canale. Pe canalul dinspre fereastră se așează perdeaua, la mijloc draperia, iar pe canalul din interior vom așeza o drapă, adică o draperie mai scurtă, de aproximativ 10 cm, care se întinde pe toată suprafața șinei, în raport de 1 la 1 cu lungimea acesteia, și care se va lucra în așa fel încât să se depășească înălțimea superioară a acesteia. Această drapă trebuie să stea perfect întinsă în permanență, lucru care se realizează cu ajutorul unor stopuri speciale montate din loc în loc pe șină. În final, șina este acoperită în permanență, indiferent de poziția perdelei sau a draperiei, iar în final vom avea un plus de stil și eleganță, fără costuri suplimentare foarte mari.